Salutare și bine ați revenit la un nou episod Istoric cu Hodor. Astăzi un episod foarte drăguț în care o să discutăm despre securitate, evrei și afaceri imobiliare. Trei lucruri care ar părea necunoscătorilor că n-au ce să caute împreună, însă înainte de 1989 ele chiar erau asociate într-o afacere foarte profitabilă pentru anumiți tovarăși din securitate. Povestea noastră începe cu un apartament pașaport, așa l-am numit, un apartament care, vom vedea, i-a permis proprietarului să emigreze în Israel. Pentru cei care nu știu despre ce vorbesc, afacerea de vânzare a evreilor și germanilor în perioada comunistă a fost una dintre cele mai profitabile afaceri desfășurate de regimul comunist. În esență, evreii și germanii erau lăsați să emigreze din România, cu accentul pe lăsați, adică li se permitea practic să se stabilească în țările în care doreau să se stabilească, Republica Federală Germană, respectiv Israel, contra unor sume de bani pe care fie le plăteau individual, fie aceste sume proveneau din niște acorduri pe care statul comunist, sub Nicolae Ceaușescu, le făcea cu statul Israel și respectiv Republica Federală Germană. Nu o să intru în istoria acestor acorduri, poate o să fac cândva un episod separat pentru că e o poveste întreagă și lungă, dar din această afacere mare s-au desprins și câteva ramificații, câteva afaceri mai mici care au profitat unor anumiți ofițeri de securitate care se ocupau de această vânzare de vize. Doctorul Jean Eskenazi, personajul principal al poveștii noastre, probabil a considerat în acea zi din mai 1972 că e un miracol ceea ce urma să îi se întâmple. O cunoștință a doctorului, Bloch Laurian, un medic dermatolog și de boli venerice la Spitalul Colintin, avea nevoie de ajutorul lui și era dispus să-i ofere ceva la schimb. L-a introdus rapid în subiect. Un anume locotenent de securitate, un anume Pascu, cel puțin așa se recomanda, avea o problemă medicală delicată. Adică căpătase o boală venerică după ce vizitase o prostituată și evident dorea să fie tratat cu maximum de discreție. Acest ofițer de securitate era dispus să intermedieze un pașaport pentru a părăsi țara contra unui tratament cu penicilină. Pascu, ofițerul de securitate, se prezentase ca fiind șoferul unei echipe speciale, echipă care se ocupa cu așa numitele permise de ieșire pentru evrei și germani. În realitate, așa cum v-am spus, era vorba de acest comerț cu vize foarte profitabil pentru regimul comunist. Exista însă doar o singură problemă. Pașaportul pe care Pascu îl putea oferi era pentru un zbor direct spre Israel. Medicul Bloch Laurian însă dorea să plece în Italia, nu în Israel. Așa încât doctorul s-a gândit că prietenul său, neurologul Jean Eskenazi, îi poate emite un certificat medical în care să ateste că suferă de o boală care nu îi permite să zboare cu avionul, dar poate călători cu trenul. Deci, în schimbul certificatului, el se oferea să-l prezinte pe Jean Eskenazi acestei echipe. Cum doctorul Eskenazi aștepta o viză pentru a părăsi România de 13 ani, bineînțeles că nu a stat pe gânduri și a acceptat acest aranjament. Doctorul Eskenazi depusese prima cerere de emigrare în 1959, ceea ce i-a fost refuzat și a atras după sine demiterea fără discuții din cadrul Departamentului de Neuropsihiatrie Judiciară de la Spitalul Central numărul 9 din București. Secretarul de partid al spitalului fusese informat că doctorul depusese o cerere pentru a emigra, cităm, într-o țară imperialistă și capitalistă, astfel încât a depus toate eforturile ca doctorul să fie lăsat fără loc de muncă. Rămas așadar fără job, timp de 6 luni de zile, Jean Eskenazi și-a întreținut familia, vânzând o parte din obiectele personale la piața de vechituri. Totuși, după încercări repetate, reuși să găsească cu chiu cu vai un post de medic la spitalul din Predeal.
Aici și-a construit rapid o reputație de medic minune după ce a aplicat tratamentele adecvate unor pacienți din zonă, neobișnuiți să primească asistență medicală competentă. În această perioadă, destinul l-a propulsat direct în proximitate celui mai important personaj din România comunistă, și anume Gheorghe Gheorghiu Dej. Secretarul general al partidului ocupa o vilă luxoasă de vacanță în zonă și atunci când fiica sa preferată, Lica, a suferit o criză în urma căreia și-a pierdut cunoștința, a apelat de urgență la singurul medic de care anturajul său auzise de la localnici. Tratamentul aplicat fiicei dictatorului român i-a asigurat astfel doctorului Eschenazi recunoștința acestuia și un loc foarte invidiat de medic de încredere al familiei. Se părea că destinul îi întindea doctorului Eschenazi o mână, exact în momentul în care perspectivele de a pleca din țară erau sumbre. Două alte noi cereri de plecare îi fuseseră respinse, una în 1961 pentru Ungaria și a doua în 1962 pentru Franța, iar inevitabil securitatea a început să se intereseze îndeaproape de el, dat fiind că acest doctor tot vrea să plece din țară. Spera că acum au ajuns odată în anturajul lui Gheorghiu Dej, atotputernicul conducător al României îi va obține plecarea. Destinul însă a cotit din nou pentru doctorul Eschenazi și evenimentele s-au precipitat într-un mod neașteptat. Șeful spitalului din Predeal l-a denunțat la securitate pentru pretinse tratamente medicale greșite aplicate, în ghilimele, copiilor români. Acuzația era în mod voit îndreptată spre originea evreiască a doctorului, știută fiind psihoza complotului evreiesc care bântuia după modelul stalinist în țările de democrație populară. În paranteză, e vorba de celebrul complot al medicilor, ultima mare epurare făcută de Stalin înainte să moară, un așa zis complot al medicilor de origine evreiască care doreau să asasineze, spunea Stalin, conducerea superioară de partid și de stat din Uniunea Sovietică, bineînțeles totul o mare invenție. Iar doctorul nostru Eschenazi a fost convocat de urgență la sediul securității pentru a da explicații, un eufemism al epocii care masca realitatea că puțini dintre cei convocați de securitate se mai întorceau fără să facă un lung ocol prin temnițele comuniste. Gheorghiu Dej a intervenit totuși și a oprit acest angrenaj pus în mișcare, dar nu a reușit să-i obțină doctorului decât o amânare. Deși directorul spitalului și oficialitățile și-au cerut scuze, episodul nu a trecut fără să lase urme la dosar. Chiar în această perioadă, tatăl și mama doctorului primesc în cele din urmă viza de ieșire din țară. La întrebarea tatălui în legătură cu soarta fiului său, funcționarul de la pașapoarte îi răspunde că fiind medic specialist îl va urma în câteva zile. De fapt, în realitate, securitatea nu avea nici cea mai mică intenție să aprobe plecarea doctorului Eschenazi, din contra, așa cum reiese din dosarul de urmărire al acestuia aflat în arhiva CNSAS, în anii respectivi Jean Eschenazi devenise o țintă a supravegherii cele mai temute și odioase instituții a statului comunist. Depunerea cererilor de plecare și corespondența cu rudele din străinătate erau motive suficiente pentru a fi plasat sub o urmărire strictă. În volumul publicat în anul 2011 la Paris, Jean Eschenazi evocă un episod petrecut în anul 1957, pe vremea când era medic la Departamentul de Neuropsihiatrie Judiciară la Spitalul Central numărul 9 din București. Împreună cu o echipă de medici a fost trimis la închisoarea Sighet să examineze un grup de deținuți. Într-o celulă insalubră, la izolator, tânărul medic a examinat un deținut aflat într-o stare avansată de degradare și a recomandat internarea lui imediată. Este convins că persoana examinată era Dinu Brătianu, fostul șef al Partidului Liberal, presupus a fi mort încă din 1950. Apoi echipa este condusă într-o altă celulă în care se află Ion Mihalache, pe care îl găsesc de asemenea într-o stare generală proastă. Episodul, care ridică mari semne de întrebare referitoare la condițiile reale în care s-a sfârșit din viață Dinu Brătianu, este posibil să fi fost motivul pentru care autoritățile comuniste nu erau dispuse să-l lase pe medicul Eschenazi să plece din țară. Poate că văzuse absolut întâmplător ceva ce nu trebuia să vadă. Un document din dosarul de urmărire al acestuia pare să confirme ipoteza. Cităm: în anul 1959 a fost trecut pe un tabel cu o serie de persoane de naționalitate evrei care a fost aprobată de tovarășul ministru Drăghici pentru a li se aproba pașaport. Ni s-a eliberat pașaport, dar ulterior a fost anulat, deoarece sus numit a fost medic al Spitalului Penitenciarului Văcărești,
și la deținuți contrarevoluționari care treceau prin Spitalul Central numărul 9, lucru pe care l-a ascuns la emigrare. Indiferent de motive, indiferent dacă îl văzuse sau nu pe Dinu Brătianu sau un alt deținut pe care l-a confundat cu Dinu Brătianu, securitatea era hotărâtă să nu lase pe doctorul Eschenazi să plece din țară după ce văzuse realitățile din penitenciarele comuniste. După moartea lui Gheorghiu Udej, oricum securitatea se lansase într-o operațiune concertată de strângere de materiale compromisătoare care se ducă la o eventuală condamnare a doctorului. Dacă era greu să obții viza de ieșire din țară ca cetățean obișnuit, atunci în niciun caz nu puteai să o obții dacă erai urmărit de securitate. Asemenea multor alți concetățeni, greutățile insurmontabile nu l-au dezarmat însă pe doctorul Eschenazi. Auzise, se zvonea, că există posibilitatea pentru evrei din România să-și cumpere libertatea. A investit imediat toate economiile într-un apartament din capitală pe care l-a numit apartament pașaport. În același an în care doctorul Bloch se oferise să-i prezinte lui Jean Eschenazi echipa specială a securității, Golda Meir, primul ministru al Israelului, vizita pentru prima oară România. Printre subiectele pe agenda întâlnirii oficiale cu președintele Nicolae Ceaușescu se afla situația cetățenilor de origine evreiască care doreau să emigreze în Israel. Pe lista înaintată de Golda Meir autorităților române se afla și doctorul Eschenazi, grație memoriilor repetate adresate de părinții săi autorităților izraeliene. Până în 1972, mii de evrei părăsiseră România cu destinația Israel în cadrul unui aranjament prin care aceștia erau vânduți la propriu. O familie cu un copil, așa cum era cea a medicului evreu, era vândută de statul comunist contra sumei aproximative de $16.000. Jean Eschenazi primește exact în această perioadă prima vizită a acestei echipe. 3 bărbați îmbrăcați în haine lungi de piele sună la ușa apartamentului său. Conducătorul grupului îl întreabă direct dacă vrea să plece în Israel și după răspunsul afirmativ se prezintă. Colonelul Silviu Șerbănoiu. Fără să aștepte alte lămuriri, au intrat în apartament și au trecut rapid la evaluarea lui. Au măsurat camerele, au făcut un inventar rapid al bunurilor pe care familia le poate lua la plecare. Soția doctorului îi roagă în lacrimi să-i permită să ia mobila de dormitor, amintire din casa tatălui său, omorât de legionari în 1941. După un moment de reflexie, colonelul Șerbănoiu își dă acordul, apoi dispare împreună cu membrii echipei, nu înainte de a preciza că îl vor înștiința când și unde va avea loc următoarea întâlnire. Totul durase nu mai mult de 30 de minute. Următoarea întâlnire are loc în iulie 1972 la patiseria hotelului Atene Palace, unde colonelul îl înștiințează că din pricina complicațiilor trebuie folosite metode speciale. Practic, începe șantajul la adresa doctorului Eschenazi. Îi se spune doctorului că trebuie semnat un contract de vânzare-cumpărare fictiv pentru apartament și plătite sume în valută pentru a compensa pierderea unui specialist de către statul român. Culmea ipocriziei, din moment ce statul român nu avea nicio problemă să-l vândă. În septembrie 1972 devine necesară și achitarea unei sume suplimentare de $10.000, așa numită taxă de pașaport și emigrare. Colaboratorii colonelului îl întreabă dacă mai are cunoștințe care doresc să plece în Israel. Treptat, doctorul Eschenazi a ajuns la concluzia că a intrat pe mâna unor escroci fără scrupule care profită de funcțiile din securitate și de puterea lor absolută pentru a-i spolia pe cei care doreau să emigreze, mai ales că aflaseră între timp că plecarea fusese deja cumpărată de statul Israel. Realitatea depășea însă cu mult imaginația doctorului și probabil a trebuit să aștepte câțiva zeci de ani ca să înțeleagă acest lucru. Aflat la capătul puterilor, sub o presiune psihică imensă, dornic să scape cât mai repede în România, Jean Eschenazi s-a decis însă să meargă până la capăt și a acceptat jocul murdar al securității. După ce s-a împrumutat la cunoscuți și a făcut și un credit bancar, mama lui a sosit la București cu cei $10.000. Banii au ajuns rapid în buzunarul colonelului Șerbănoiu, care în schimbul sumei a întocmit o chitanță de mână. Spre surprinderea doctorului Eschenazi, și chitanța dispare tot în buzunarul colonelului sub pretextul că el trebuie să justifice suma în valută. Față de cine, în ce fel? Colonelul nu răspunde. Îl anunță în schimb că trebuie să se prezinte a doua zi la notariat pentru a semna actul de vânzare-cumpărare al apartamentului. În aceeași săptămână, îi spune colonelul, o să primească și pașaportul. Un ultim detaliu minor. Ar trebui să-și vândă și mașina. Vânzarea apartamentului și mașinii, așa zisa vânzarea apartamentului și mașinii, au loc în prezența notarului public al capitalei.
Actele sunt întocmite repede, sub supervizarea colonelului Șerbănoiu, care îi ordonă funcționarului aflat în poziție de drept să se grăbească. În ceea ce părea deja un coșmar, doctorului se cere să achite inclusiv taxa de timbru, 40.000 de lei. Dacă nu are, colonelul îi lasă jumătate de oră să facă rost de ei. În mod legal, taxa aferentă vânzării o plătea cumpărătorul. Dar doctorul s-a supus și acestei ultime umilințe. Adevăratul șoc s-a produs câteva zile mai târziu. Când s-a prezentat la Ministerul de Interne să ridice pașapoartele promise, afla că nu există astfel de documente pe numele său și a fost poftit politicos afară. Efectiv, a fost momentul în care doctorul Eschenazi a leșinat. Funcționarul speriat l-a adus în simțiri și doctorul i-a cerut cu voce tremurândă să-l sune pe colonelul Șerbănoiu. Apare Șerbănoiu și îl scoate din hol, unde îi spune că echipa nu lucrează cu tot comitetul, adică nu cu toată comisia care superviza această afacere cu pașapoarte, ci doar cu președintele. Ori acesta tocmai plecase câteva zile în Germania. Când se întoarce, se va semna aprobarea, iar vinerea următoare va avea pașapoartele promise. Acesta fiind un semn că această echipă a securității lucra oarecum pe cont propriu. După alte câteva săptămâni de coșmari, în cele din urmă, pe 31 octombrie 1972, un avion Tarom i-a dus pe doctorul Eschenazi și familia sa în Israel. Din punctul de vedere al doctorului, lucrurile erau foarte simple. Nici măcar nu mai vroia să se uite în urmă. După stabilirea în Israel, Jean Eschenazi a reușit în scurt timp să devină o personalitate de primă mână a medicinei mondiale. Studiile sale privind creierul uman și modul în care acesta funcționează în stare de repaus au condus la apariția unei noi ramuri a medicinei, iar în anul 1982 a fondat împreună cu profesorul Oscar Seger Institutul pentru Medicina Somnului sub patronajul Universității de la Tel Aviv. Schimbarea regimului de la București în anul 1989 și evoluțiile politice ulterioare l-au determinat, asemenea altor sute de mii de români evrei, să încerce reconcilierea cu țara natală, sperând că nedreptățile suferite vor fi îndreptate. Recuperarea proprietăților însușite prin diverse metode de statul comunist român de către foștilor deținători devenise deja pentru România postcomunistă o problemă fundamentală. Preferând să nu se angajeze tranșant în rezolvarea ei, cel mai desea din considerente politice, statul român a lăsat procesul firesc de întoarcere a proprietăților către deținătorii de drept pe mâna unor instituții cu atribuții incerte și a unui cadru legislativ stufos și în permanentă transformare. Rezultatele, bineînțeles, au fost dezastrate și au condus treptat la formarea unei adevărate mafii a revendicărilor, mafie care au reușit să elimine treptat orice posibilitate pentru o persoană de bună credință să se vadă repusă în drepturi. În acest context, încercările profesorului Eschenazi de a-și recupera apartamentul însușit prin șantaj și forță de reprezentanții statului comunist s-au lovit în mod repetat de opacitatea autorităților. Deși a descris cu lux de amănunt în circunstanțele în care a fost nevoit să-și vândă apartamentul, răspunsul pe care l-a primit a fost de natură să-l dezarmeze. Silviu Șerbănoiu, colonelul de securitate care semnase actul de vânzare-cumpărare, n-a existat niciodată. Convins că bate la uși închise și dezamăgit încă o dată, profesorul Eschenazi era pregătit să renunțe a doua oară. Dar, cum i s-a întâmplat de atâtea ori, destinul său a luat o altă turnură. În anul 2010, Consiliul Național pentru Studierea Arhivelor Securității a demarat un proiect prin care făcea publice datele privind carieră unor foști ofițeri de securitate. Fișele biografice publicate pe site-ul instituției conțineau detalii privind cariera acestora, dar și în anumite cazuri, în cazul special al ofițerilor care activaseră în securitate cu nume conspirative, adică nu cu numele lor real, în aceste fișe erau înscrise însă și aceste nume reale. O astfel de fișă avea să atragă atenția profesorului Eschenazi. Conform datelor de pe site-ul CNSAS, Șerbănoiu Silviu era numele conspirativ folosit de un fost ofițer de securitate care activase între anii 1968 și 1980 în cadrul Direcției de Informații Externe a Securității. Numele real al acestuia era Gudină Tudor. Cu fișa acestuia în mână, tremurând de emoție, profesorul Eschenazi s-a prezentat la sediul CNSAS din București. Aici a descoperit ceea ce era partea ascunsă a poveștii pe care a trăit-o în anul 1972. În momentul când l-a cunoscut pe așa zisul colonel Șerbănoiu, profesorul Eschenazi ar fi avut toate motivele să se teamă. Colonelul Gudină Tudor, numele său real, era unul dintre ofițerii de top ai securității și lucra direct cu cei mai înalți demnitari ai statului comunist.
Ascensiunea sa se datorează unui episod celebru în istoria Partidului Comunist din România, lupta pentru putere între Nicolae Ceaușescu și pe atunci atotputernicul ministru de interne Alexandru Drăghici. Pentru a-și elimina adversarul politic, Nicolae Ceaușescu înființase o comisie de anchetă a partidului care să analizeze abuzurile organelor Ministerului de Interne, reușind să pună în sarcina lui Drăghici toată frenezia criminală a anilor 50-60. Modul în care ofițerul Tudor Gudină a reușit să folosească la lupta pentru putere a mai marilor zile este prezentat într-o fișă personală din dosarul acesteia. Cităm. În anul 1968, în timp ce lucra la Direcția Cercetări Penale a Ministerului de Interne și era membru în Comisia CC al PCR, însărcinată cu cercetarea abuzurilor și inscenărilor judiciare în cazul Pătrășcanu și în problema canalului Dunăre-Marea Neagră, l-a informat pe generalul Doicaru, celebru șef al Direcției de Informații Externe mai târziu, cu datele de care avea nevoie în situația în care ar fi fost tras la răspundere de conducerea superioară de partid pentru abuzurile și ilegalitățile pe care le-a comis în aceste cazuri. Drept recompensă, la 1 octombrie 1968, generalul colonel Doicaru a ordonat ca Gudină Tudor să fie mutat de la Direcția de Cercetări Penale la Direcția de Informații Externe. Ulterior, Gudină Tudor a afirmat față de colegii săi că se afla în relații apropiate cu Doicaru, pe care l-a ajutat mult pentru a se salva la timp de cercetările făcute de această comisie a Comitetului Central. După ce și-a dovedit în acest mod loialitatea, proaspătul colonel Gudină a fost propulsat în cercurile înalte ale securității. Deși în teorie ofițerii care activau în cadrul Direcției de Informații Externe erau considerați o elită de către colegii lor din direcțiile interne și invidiați pentru posibilitatea lor nelimitată de a călători în țări occidentale și implicit de a procura bunuri care nu se găseau la noi în țară, acești ofițeri se ocupau cu obținerea de informații relevante pentru siguranța națională și contracararea unor acțiuni de spionaj îndreptate împotriva României. Realitatea însă era departe de profilul spionului aflat în slujba interesului național. Obsedat de procurarea de valută și furt de tehnologie, regimul de la București a transformat treptat Direcția de Informații Externe într-o adevărată reprezentanță comercială. Ofițerii de securitate obișnuindu-se rapid să fie implicați în tranzacții comerciale dubioase și în operațiuni ilegale sub acoperire diplomatică. Alegerea colonelului Gudină pentru a se ocupa de detaliile plecării cetățenilor de origine evrească a fost așadar cât se poate de firească. În aceeași lună, adică în mai 1972, în care îl informase pe Jean Eskenazi că situația plecării sale era complicată și era nevoie de metode speciale, colonelul Gudină întocmea un referat către superiorii săi care privea, cităm, preluarea în proprietatea Ministerului de Interne a unui apartament care să fie folosit pentru îndeplinirea sarcinilor profesionale. După o scurtă descriere a apartamentului, colonelul a propus modul concret de desfășurare a operațiunii. Cităm, să se apropie intervenția la Comisia Guvernamentală pentru Vize și Pașapoarte pentru acordarea vizei de ieșire definitivă, să se aprobe preluarea fără plată a apartamentului din șoseaua Cotroceni numărul 57 și a unui autoturism de la soții Eskenazi în proprietatea Ministerului de Interne pe bază de act de vânzare-cumpărare pe nume conspirat al unui ofițer din cadrul DIE. Să se aprobe suma de 20.000 de lei pentru plata taxelor notariale de vânzare-cumpărare a apartamentului, care în conformitate cu normele legale cad în sarcina cumpărătorului. Apartamentul doctorului Eskenazi urma să devină așadar o casă conspirativă a securității cu numele de cod Opera. Este desigur inutil să ne întrebăm ce s-a întâmplat cu cei 20.000 de lei solicitați pentru plata taxelor notariale, din moment ce, așa cum am văzut, taxele notariale au fost plătite tot de către doctorul Eskenazi. Mai interesantă este rezoluția superiorului colonelului Gudină. Tovarășul ministru Stănescu este de acord cu propunerile fără a face intervențiile pentru plecare. Veniți pentru indicații. Ministrul de Interne avea probabil propriile idei în legătură cu operațiunea și cinismul acestuia a fost probabil motivul pentru care pașapoartele nu au fost eliberate imediat după perfectarea așa zisei vânzări. Între timp, operațiunea decurgea conform planului. Pentru a înscrie apartamentul în registru fiscal și a evita eventuale întrebări legate de proveniența sumei de achiziție, adică în jur de 193.000 de lei, colonelul Gudină a prezentat o adeverință de salariu în care arăta că este funcționar la Ministerul de Externe cu un salariu lunar de 4.500 de lei în perioada 1962-1972. Evident, eliberarea acestei adeverințe false s-a făcut fără nicio problemă.
După perfectarea actelor și plecarea doctorului Eschenazi, noul proprietar ar fi trebuit să înceapă operațiunea de transformare a apartamentului acesteia în casă conspirativă, conform scopului declarat. În mod bizar, abia pe 24 ianuarie 1973, la aproape un an de la așa zisă achiziționare, colonelul Gudină se gândește că apartamentul de fapt nu poate fi folosit fără să fie mobilat și întocmește un nou referat. Solicită completarea mobilării înșiruind o serie de obiecte, scaune, covoare, canapele, pate, etc. Atrage atenția dorința colonelului de a fi procurate 4 lustre, din care una cu 6 brațe, cealaltă cu 3. O descriere extrem de precisă. Să fi luat oare profesorul Eschenazi lustrele la plecare? De ce indica colonelul exact numărul de brațe care trebuiau să-l aibă lustrele? Să fi fost asta o necesitate operativă a securității? Răspunsurile le-a primit în 2010 de la profesorul Eschenazi. Erau, de fapt, piesele de mobilier lăsate de el la plecare. Colonelul Gudină cumpăra în ghilimele în 1973 mobila care rămăsese în apartament. Iar în acest context, solicitarea sumei de 3.000 de lei pentru reparații într-un apartament nou și nefolosit, evident că este nejustificat. Inexplicabil este însă un alt document, un raport din 30 mai 1975, prin care același colonel Gudină cere abandonarea casei Opera, cităm, fiind într-un bloc cu 11 etaje, multe apartamente pe același palier, este dificil de conspirat față de locatari, acțiunile operative pe care le întreprindem folosind casa respectivă nu sunt realizabile, pentru nevoile muncii nu poate fi folosită decât o singură cameră, cheltuielile de întreținere nu sunt justificate. Așadar, se pare că experimentatul ofițer de securitate îi luaseră cam 3 ani să-și dea seama că de fapt apartamentul pe care el îl introdusese și îl recomandase pentru a fi casă conspirativă nu putea fi folosit. Traseul ulterior al fostei case conspirative ne lămurește deplin scopul real al întregii operațiuni. Un alt ministru de interne, ulterior lui Stănescu, anume Coman, Teodor Coman, aprobă la 9/10/1975 raportul de abandonare și a acestui apartament și donarea lui către Consiliul Popular al Municipiului București, adică reintroducerea lui în fondul locativ civil. Culmea coincidenței, Consiliul Popular repartizează un alt ofițer de securitate care îl ocupă în calitate de chiriaș și îl cumpără bona fides la începutul anilor 90 de la statul român, așa, democrat. Cazul doctorului Eschenazi este cu siguranță special, prin prisma faptului că, lucru rarisim, există o serie întreagă de documente care dovedesc, fără putință de tăgadă, implicarea securității în această operațiune de extorcare a unui cetățean român care dorea să plece din țară. Există numeroase indicii în arhivă că și alte familii de evrei, de germani sau chiar și români care își doreau să plece din țară, au făcut cunoștință cu acest tip de echipe ale securității. Mai mult, modul în care a fost concepută operațiunea și profilul executanților arată că, profitând de contextul politic, o parte a securității s-a privatizat, chiar înainte de schimbarea regimului. Implicați în operațiuni secrete prin care manipulau bunuri și sume de bani, ofițerii de securitate au ajuns repede la concluzia că nu trebuie neapărat să dea socoteală pentru absolut tot ce fac, mai ales că era extrem de dificil să fie controlați. De la această concluzie la organizarea unor echipe a fost doar un singur pas. Apartenența la omnipotenta securitate, protecția oferită de demnitarii comuniști, nerespectarea legilor, accesul la informații clasificate și, în ultimul rând, relațiile construite în timpul misiunilor din străinătate au făcut ca în anii 70-80 omul de afaceri de la securitate să controleze în realitate segmente din ce în ce mai diverse din economia subterană a României. Multiplicați de 10 sau de sute de ori povestea doctorului Eschenazi și poate vă puteți imagina cu ușurință cine și cum a ajuns să ocupe vârful ierarhiei în afacerile imobiliare, unul dintre cele mai profitabile domenii de activitate în România postcomunistă. Asta a fost povestea noastră de la Istorii cu Hodor astăzi. Vă mulțumesc că urmăriți acest canal. Stați aproape pentru că mai sunt și alte povești de genul acesta pe care o să vi le împărtășesc.